Salutare! Deci, aflându-mă la lucru, nu am acces direct către apă proaspătă, apă Kangen. De aceea, eu am luat cu mine apă în sticluță și am hotărât să fac un experiment. Deci aici, chiar de la lucru. Da? Am luat semințe de floarea soarelui, am pus în două păhăruțe apă Kangen și apă simplă din filtru. Vedem ce s-a întâmplat. Au reușit să stea semințele vreo 3-4 ore. Da? Vedem ce s-a întâmplat imediat. Deci iată, prieteni, am vorbit. Aici avem apă Kangen. O ieșit din semințe substanță verde. Iar aici avem, chiar am pus mai multă apă din filtru, apă din robinet, simplu filtru din carbon activ. Da? Poftim. Practic curată. Încă o dată arătăm aici tulbure. Și aici curată. Da? Deci, când alegem să mâncăm ceva, să hidratăm ceva, alegem